Setul ăsta este Hydra Stomperul, unul din cele două seturi What If și cel mai mic dintre ele. Și este bazat pe primul episod, că acolo e un robot și Lego nu poate rata ocazia să facă un robot. Și trebuie să spun că sunt mulțumit de el. Am avut o leacă de regret că nu am luat Hulkbuster-ul Sakarian, dar s-a meritat. Probabil că m-ați mai auzit zicând chestii de genul: a, de ce nu ai acoperit stadurile astea de aici? Ei bine, la asta mă gândesc când spun asta. Setul ăsta e super complet, aproape că nu are deloc staduri libere și puținele staduri libere pe care le are sunt acolo doar ca să adauge textură. Este o absolută cărămidă, dar într-un sens bun. 100% va putea supraviețui unei căzături de pe raft. Și are multe tehnici interesante cu bracheți, cu piese în pantă. Știți voi, ca să fie finuț. Ca la picioare, unde e construcția asta de două ori de o parte și de alta. Sau pe piept, unde e piesa asta în curbă cu piesa asta cu sticker peste. Pare a fi foarte corect cu designul din serial, mai puțin culoarea, dar ajungem și acolo. Toate formele de aici par să fie corecte. Presupun că capul este prea mare, dar îmi place că folosește piesa de armură CCBS printată. Până și capul e construit bine, cu piesele astea ca un fel de, nu știu, urechi. Și apoi e culoarea, care e complet greșită. Și să nu folosiți scuza aia că e bazat pe concept art, Hasbro a făcut o figurină cu Hydra Stomperul în același timp cu Lego, ceea ce înseamnă că au lucrat cu același concept art. Chiar dacă trebuia să fie complet verde nisipiu, combinația de culori nu era deloc. Au verde normal, verde închis și verde nisipiu și sunt distribuite foarte bine. Cum la picioare, unde sunt piesele astea grei și îl face să se simtă de parcă ar fi o carcasă din tablă care înfășoară piciorul. Miștos sneakers, frate. Și cu părțile interioare ale membrelor care sunt verde închis. Practic poți schimba combinația de culori doar prin a mișca brațele. Sau partea gri de la spatele capului. Detaliul de aici cu piesele de telefon și o sabie de scrimă pe post de antenă e foarte bun. De asemenea, îmi place cum a pus toate piesele astea negre în jurul pieselor de balamale, ceea ce creează un design de centură. Acum e vremea funcțiilor și este surprinzător de mult de vorbit aici. Cea mai evidentă sunt desigur lansătoarele de proiectile de la fiecare braț. Lansătoare de proiectile la partea de jos a brațului nu este ceva ce vedem prea des. Mă bucură că setul ăsta a apărut înainte de schimbarea lansătoarelor de proiectile, pentru că acelea nu ar fi arătat la fel de bine. În piept mai are o piesă fluorescentă. Au încercat ei cumva să pună o piesă albastră peste să strălucească albastru, dar nu o face. Și de asemenea, piesa fiind așa adânc în piept și fiind acoperită de piesa aia transparentă, nu suge lumina prea bine. A trebuit să pun piesa asta la geam să strălucească așa. Acum deschidem cabina, desigur înăuntru intră o figurină și o să mai vedeți că e un spațiu gol. Ei bine, scopul lui este să pui construcție secundară acolo. Ceea ce este un suport cu proiectilele extra. Tot aici mai poți pune și Tesseract-ul, ceea ce se potrivește pentru că în episod Hydra Stomperul era alimentat de Tesseract. Poți să-ți pui iarba acolo. Dar un aspect în care setul aterizează fix în bot este la articulații. Capul se află pe două articulații, probabil că asta nu se pune. Ansamblul cu antena se poate da la o parte pentru articulația cu bile de la umăr, coate care se îndoaie la 90 de grade, degete articulate individual, articulații cu ratchet care se duc înainte, înapoi și într-o parte, și o articulație cu bilă la glezne. Pozibilitatea în acest set este doar standard, nu e nicio articulație care în mod misterios lipsă, dar nici una în plus. Doar standard. Desigur, fără articulații la genunchi, cred că nici măcar nu ar trebui să explic de ce asta e inacceptabil. Mai ales la cap, nu doar că nu are pozibilitate, dar încă poți vedea pilotul, ceea ce e o problemă în design. De ce nu au făcut un capac care acoperă perfect figurina și peste capul pe o articulație cu bilă? Presupun că poți pune capul într-un singur clește și se uite într-o parte confuz? Hei, încerc să lucrez cu ce am aici. De asemenea, poți scoate brațul și să-l sucești, ceea ce ajută cu pozibilitatea puțin. Hei, probabil că nu are articulații, dar aș nega dacă aș spune că nu e distractiv să-l manevrez. Asta e în mare parte de la cât de solid e.
face o treabă bună și cu a acoperi articulațiile. La cele de la Omer sunt piesele astea cu o pantă inversă, o tehnică clasică, dar își face treaba. La fel și la shoulder cu piesa asta cu o parte rotundă. Și preferata mea, la spatele picioarelor e conectată piesa asta verde închis de articulație și vine o piesă de scut Nexus să acopere articulația cu bilă. Ei bine, de fapt nu prea o acoperă, dar nici nu trebuie, îmi place cum se pupă culorile aici. În general, setul ăsta arată bine din spate, cu un jet pe curiaș. Din păcate au pus piesele astea rotunde fără staduri, așa că nu poți atașa nimic aici. O risipă de oportunitate de a pune piese Power Blast. Și apropo de propulsie, în tălpi are piese albastru transparent. Designul său din serial nu avea asta, toată propulsia venea din jetpack, dar e un detaliu bun fără îndoială. Iar un detaliu de care nu am auzit mulți oameni din comunitatea LEGO să vorbească este cum a început LEGO să folosească articulațiile cu Ratchet. Dacă sunteți familiare cu ele, știți că întotdeauna sunt negru cu gri. Ei bine, începând cu vara anului 2021 sunt ori doar gri, ori doar negre, cu foarte puține excepții. Și ăsta e cazul în care sunt doar negre. Ce păcat că LEGO nu a făcut schimbarea asta destul de repede încât să beneficieze și Dragon Lover-lord de ea. Asta este o schimbare care îmi place. În sfârșit, LEGO a înțeles că copiii pot să facă diferența dintre piese fără să fie de culori diferite. Prima figurină este Red Skull, singura figurină din set care nu e nouă. Este același Red Skull de la setul din 2020, singura diferență este că acum are și printul pe picioare. Dar și ele sunt refolosite de la o figurină Star Wars, din câte am înțeles. E o figurină bună, fără îndoială. Mai are un lansator de proiectile și Tesseractul care e ridicol de mare. Dar și creativ, prin a folosi un cap neprintat Minecraft. Apoi este Steve Rogers, dintr-un univers în care nu a primit serul de super soldat. Din păcate nu are printul pe picioare și nu are accesorii, dar îmi place detaliul de pe spate cu o parașută și desigur are fețe alternative. Destul de interesant, figurina cu Captain Carter din set e bazată pe episodul 9, nu episodul 1, pentru că cea din episodul 1 e în seria de figurine. Ăsta e un stealth suit cu niște culori mai mute pentru furișat. La fel e și scutul, mai are fețe alternative după cum te-ai aștepta, dar chiar avea nevoie de picioare două mădate să-i reprezinte bocancii. La instrucțiuni, din păcate, am niște daune aici. Dar la final ți se arată funcția cu lansătoare de proiectile, setul finalizat, inventarul de piese și asta e tot. Hydra Stomperul este un set surprinzător de bun. E mai bun ca Hulkbuster-ul din 2015 și chiar cel din 2018. E construit super solid și e super distractiv de manevrat, dar după aia ajungi la combinația de culori care, deși e bună, e complet incorrectă. Și posibilitatea care e doar un stupid standard care nici nu ar trebui să fie standard. Ceea ce îi dă scorul final de 7 din 10. Dar, per total, încă recomand setul.